Știți că vin cu drag de fiecare dată când se întâmplă ceva la Dej, întotdeauna eu sunt prezentă. Vă mulțumesc că sunteți aici, să susțineți noua echipă și vreau să mulțumesc acum vechii echipe care, după ce am plecat eu din Dej din 2012, a reușit să aibă rezultate foarte bune. Spun foarte bune pentru că după municipiul Cluj-Napoca, Turda și Florești, să știți că Dejul a avut cele mai bune rezultate. Felicitări echipei și felicitări și dumneavoastră, pentru că fără dumneavoastră știți că nu se poate. Mă bucur să mă aflu astăzi aici alături de dumneavoastră. În primul rând vreau să vă felicit pentru că sunteți o echipă numeroasă și o organizație puternică și totodată vreau să vă mulțumesc pentru implicarea în campania electorală de la alegerile parlamentare. Mulțumesc, domnule președinte și viitor președinte, sper. În această seară, în această dupămasă, ne-am întâlnit să alegem o conducere nouă a Partidului Național Liberal din Dej. Poate nu multă lume cunoaște, dar dintre vechii liberali care se găsesc astăzi în sală, cel puțin doi se numără și se află la această masă. Unul este senatorul Marius Nicoară. Vă rog să-l aplaudați. Este membru fondator al Partidului Național Liberal din ianuarie 1990. Sper că al doilea sunt eu, din martie 1990, membru al Partidului Național Liberal. În decursul timpului am ocupat multe funcții, atât politice cât și administrative, dar la un moment dat vine un moment în care trebuie să apară oameni noi, oameni care cel puțin încearcă să facă mai mult. Am predat această ștafetă în urmă cu câțiva ani domnului Aurelian Mureșan, care a fost și viceprimar, președinte și viceprimar al municipiului Dej. Și sper să o facă și de acum înainte cu cel puțin cu atâta dăruire și sinceritate, cum am făcut-o noi liberali, care unii ne mai întâlnim în această sală. Vreau să vă spun că și eu vă mulțumesc pentru faptul că sunteți așa de frumos prezent în această seară și aș vrea să vă aduc aminte de faptul că în urmă cu aproape 3 ani se punea bazele unui partid rezultat din fuziunea celor două partide, PDL și PNL, și acest lucru a început cu un protocol și se finalizează cu alegeri interne care au loc la Dej astăzi și care se vor finaliza la nivel național în luna iunie. Pe acest traseu a fost nevoie de etape, de pași care au trebuit urmați și dacă știm cu toții că dacă ai de făcut pași și zicem că ai de făcut 10, când ești la 9, de fapt ești la jumătate. Salut tuturor, mă bucur că suntem din nou împreună. Vreau să fiu foarte scurt, să felicit vechea echipă care a condus Partidul Național Liberal și a obținut scoruri bune și vreau să fie conștientă noua echipă că se încamă la o muncă grea. Ținta este recâștigarea primăriei pentru Partidul Național Liberal. Încă o dată felicitări pentru ceea ce ați făcut, felicit noua echipă care va fi aleasă și o îndemn la muncă. Dumnezeu să ne ajute! Mulțumesc foarte mult, domnule președinte. Doamnelor și domnilor, dați-mi voie să vă spun și eu, în primul rând, Hristos a înviat și să vă dea Dumnezeu în sănătate, bucurie și tot ce vă doriți. Mă bucur foarte mult că am reușit să ajung în această seară aici, am fugit de la Turda, i-am lăsat acolo, am spus ce am avut de spus și am spus trebuie să mă duc la Dej, pentru că așa o simpatie și, la modul sincer, vă spun un respect deosebit față de dumneavoastră. Și mă gândeam oare să vă spun sau să nu vă spun ceea ce am gândit prima dată când am intrat în sală. Este pentru mine o necunoscută foarte mare. La fiecare alegere când am venit aici, erau foarte mulți oameni în sală. Oameni de calitate. Am fost la multe alegeri, în multe județe. Sunteți oameni de calitate în sală. Sunteți oameni care, în mod cert, ați făcut ceva în viața dumneavoastră. Și nu reușesc să găsesc o explicație logică cum sărăcie nu reușim să batem pe moralul ăsta. Nu înțeleg chestiunea asta. Nu înțeleg cu dumneavoastră. Da? Nu înțeleg cu dumneavoastră nu reușesc să faceți chestiunea asta. Am auzit
Domnule, că este un domn, nu vă să pronunț numele, că m-a certat până și domnul coleg, consilier local. M-a certat că de ce am tot pronunțat numele la un moment dat la o întâlnire, care face toate aici prin orașul dumneavoastră. Totuși vreau să cred că până la urmă și domnule vicepreședinte Marius Vânzat, răbdarea are o limită. Iar limita asta este 2020, să fie foarte clar. Nu există oameni buni să nu vă puteți coagula, să nu puteți să veniți, ci să generați acestui oraș o conducere liberală, o conducere de dreapta. Mă uit aici în sală și văd oameni dragi, oameni care au însemnat ceva. Și să știți că Dejul, cel puțin pentru Partidul Democrat Liberal, și mă uit aici la domnul Benea, pe vremuri, de aici se vedea ora exact. Aici era stâlpul nostru, domnul Benea, în această organizație. Mă rog, domnul Câmpianu, de asemenea, doamna Melinda. Oameni care au însemnat ceva în viața politică și care înseamnă și acum prin experiența pe care au avut-o și pe care o au și care nu dispare niciodată. Deoarece am câteva notițe pe care îmi doresc să le subliniez în această seară și nu am vrut să uit nimic. Așa cum bine știți, în anul 2014, după alegerile europarlamentare, am făcut primii pași în procesul de fuziune a celor două partide. A trecut o perioadă de aproape 3 ani. O perioadă în care am prins noi, organizația PNL din Dej, 3 alegeri importante. Prezidențialele din 2014, localele și parlamentarele din 2016. Ca viceprimar al municipiului Dej și consilier local al Partidului Național Liberal, am avut onoarea să conduc campania din alegerile prezidențiale și să lucrez cu oamenii din aceste două organizații. Sigur, am reportat o victorie în primul tur al prezidențialelor și domnul președinte Daniel Buda a subliniat foarte bine, Dejul are oameni și are un sâmbure de dreapta care trebuie să-l reînnoim, trebuie să-l reîntărim. În acel prim tur al prezidențialelor, excludem turul 2, când a apărut emoția națională, eu vreau să vă subliniez, dragi prieteni liberali, am obținut împreună 41% în acest fiev roșu al PSD-ului. Nu discutăm de turul 2. Și din acest motiv, echipa care s-a format și membrii și oamenii care au depus atunci eforturi uriașe, tuturor eu vreau să le mulțumesc și ei, acești oameni, au pus bazele noi echipe care s-a format și a militat de la început, în cadrul fuziunii, pentru pregătirea alegerilor locale și respectiv parlamentare din 2016. Este o sarcină dificilă și de o uriașă responsabilitate, dar în același timp am exercițiul acesta din ultima vreme, când am fost desemnat candidat la primăria municipiului Dej. Prin procesul de fuziune, acei candidați au fost numiți președinți interimari. Sigur, acum se încheie acest proces de fuziune, a durat o perioadă lungă din punctul meu de vedere și sperăm cu toții să trecem cu bine în etapa următoare, să construim o organizație serioasă, un program serios, atât pe plan local, județean, cât și național. Nu vă ascund faptul că intenționez împreună cu noua echipă să întărim și să structurăm organizația liberală a Dejului și totodată să ne pregătim pentru viitoarele bătălii electorale. Dacă ați observat și dumneavoastră, din echipa de conducere a organizației municipale fac parte și consilierii locali și nu numai, dar împreună cu aceștia și cu ceilalți colegi vrem să contribuim la dezvoltarea orașului nostru, să contribuim la susținerea proiectelor în vederea creșterii, prosperității și a civilizației în acest oraș. Sigur, în viitor ne gândim la alegerile europarlamentare și prezidențiale care sunt în 2019 și pentru noi va fi un examen extrem de important. În pregătirea anului 2020, ca obiectiv principal câștigarea primăriei municipiului Dej și obținerea unei majorități liberale în Consiliu, cu care să reușim să transformăm acest oraș într-un oraș modern, civilizat și prosper. Întrebarea este foarte repede pusă
În acest moment noi trebuie să ne bazăm pe organizație și pe proiecte. Persoanele care vor fi desemnate ca și candidați trebuie să vină în urma unor rezultate a muncilor depuse pentru comunitate, pentru Partidul Național Liberal, deci este prea devreme pusă întrebarea. Doamna Ioana, eu am fost viceprimar 4 ani și am o anumită experiență, am colaborat cu conducerea primăriei, cu aparatul executiv, aparatul de specialitate a primarului, cunosc multe aspectele acestui oraș și nu vă ascund faptul că dacă eu voi fi cel desemnat sau organizația din care fac parte va decide că eu să fiu acel om, cu siguranță nu o să mă dau înapoi. Cum s-a făcut împărțirea la nivel de Dej între vechiul PNL și vechiul PDL? Bună întrebare. Dacă ați observat și în discursul prezentării analizei, eu am subliniat că am încercat să evit separarea între vechii și vechii. Am reușit pe o perioadă de timp între 2014 și 2016 să fac acest lucru și acum nu am ținut neapărat cont de acest aspect. Subliniez, pentru mine, nu culorile îi fac pe oameni, oamenii fac culorile. Sunt oameni de dreapta, sunt oameni liberali, în ambele partide au fost și sunt în echipa noastră și cred că trebuie să punem punct în acestui mod de a gândi și de a vedea lucrurile în viitor.